Apărătorul cel mare și Doamne, biruitorul morții celei veșnice, ca cei ce ne-am izbăvit de omorârea cea duhovnicească, cele de laude aducem ție, noi robii tăi și zidirea ta. Cel ce ai biruința asupra morții, de moartea păcatelor, slobozește-ne pe noi care grăim. Iisuse, Cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Îngerii, învierea ta, Hristoase, Mântuitorule, neîncetat o laudă în ceruri, și pe noi, cei de pe pământ, învrenicește-ne cu inimă curată, ascântație unele ca acestea. Iisuse, cel nepătruns, care luminezi pe toți credincioșii, luminează-ne pe noi, cei ce trăim în întunericul necunoștinței. Iisuse, cel ce ai înviat din morți și la toate le dai viață, înviază-ne și pe noi, cei omorâți în păcate. Iisuse, Cel ce te-ai înălțat la cer și ai înălțat pe cei ce nădăjduiesc întru tine, înalță-ne și pe noi cei plecați spre pământ. Iisuse, Cel ce șezi de-a dreapta Tatălui și părtași slavei tale, îi faci pe cei ce te iubesc pe tine, nu ne lipsi pe noi de slava ta. Iisuse, Cel ce vei veni să judeci vii și morții, nu ne judeca pe noi după fără de legile noastre, ci miluiește-ne după mare mila ta. Iisuse, Cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Văzând, Doamne, oamenii căzuți, Te-ai întrupat și ai înviat pe toți, dăruindu-le celor înviați toate spre mântuire. Înviază-ne și pe noi cei omorâți din pricina păcatelor, ca să-ți cântăm ție. Aliluia! Mintea nu pricepe dumnezeiasca taină, cum izvorul vieții înviază, omorând moartea. Pentru aceasta numai cu inima, simțind bucuria învierii și astfel fiind luminați, cu glas de bucurie duhovnicească, grăim către tine unele ca acestea. Iisuse, Cel ce a intrat prin ușile încuiate, intră și în casa sufletelor noastre. Iisuse, Cel ce ai întâmpinat în cale pe ucenicii tăi, întâmpină-ne și pe noi pe calea acestei vieți și ne mântuiește.
Iisuse, Cel ce ai aprins inimile lor cu cuvintele tale, aprinde și inima noastră cea rece spre dorirea de slava ta. Iisuse, Cel ce te-ai cunoscut întru frângerea pâinilor, dă-ne și nouă te cunoaște în dumnezeiasca împărtășanie. Iisuse, Cel ce ai făgăduit pe Duhul Sfânt ucenicilor tăi, trimite-ne și nouă pe acest Duh mângâietor de la Tatăl. Iisuse, Cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Cu puterea ta cea dumnezeiască învin pe Lazar, înviază-ne și pe noi cei ce suntem dobărâți de patim și zăcem în păcatul nepocăinței, ca sculându-ne după glasul tău să cântăm cântare. Aleluia! Având puterea asupra morții, sufletele le-ai chemat din moarte, Iisuse, cheamă-ne și pe noi din adâncul păcatelor noastre, ca și noi, curățindu-ne simțirile, ție Celui ce strălucești cu lumina cea neapropiată, cu bucurie să-ți aducem cântare de biruință. Așa. Iisuse, biruitorul morții, biruiește patimile noastre cele rele. Iisuse, dătătorule de viață, dă-ne și nouă viață mântuitoare. Iisuse, izvorul bucuriei, bucură inima noastră într-un îndreptările tale. Iisuse, Cel ce-ai săturat cu 5 pâini și 2 pești 5.000 de bărbați în pustie, afară de femei și copii, hrănește-ne și pe noi cu pâinea ta cerească. Iisuse, nădejdea celor căzuți, scoate-ne și pe noi din adâncul răutăților noastre. Iisuse, Cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Viforul patimilor ne tulbură și ne neacă, ci te rog pe tine, Iisuse, întinde-ne ca și lui Petru mâna ta cea de ajutor, și cu puterea învierii tale ridică-ne și ne înalță cântație. Aleluia! Având îmbucurătoarea vestea învierii tale, Iisuse, cerurile cu vrednicie se veselesc și pământul se bucură, iar noi, prăznuind veselia cea veșnică, îndrăznim a-ți cânta unele ca acestea. Iisuse, Cel ce șezi într-o lumina neapropiată, fii aproape tuturor creștinilor după îndurările tale.
Iisuse, cel ce iubezi direa ta, nu ne uita pe noi, cei de pe urmă. Iisuse, cel ce atragi inimile noastre la tine, întoarce la tine și inima noastră cea ticăloasă. Iisuse, cel ce împlinești toate cererile cele bune, împlinește și doririle noastre cele bune, ca mai mult decât toate să te iubim pe tine. Iisuse, cel ce primești orice picătură de lacrimi, nu depărta rugăciunile noastre. Iisuse, cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Viața de Dumnezeu plăcută izvorăște din tine, o Iisuse, Fiul Dumnezeului celui viu. Pentru aceea te rugăm pe tine, ca să nu ne piardă pe noi, ucigătorul de suflete, nici să ne închidă gura, ca să murim nepocăiți, ci învrednicește-ne să cântăm Aliluia. Văzând cu Duhul pe Dumnezeu înviat, venit să bem băutură nouă, nu din piatră stearpă și neroditoare, ci din izvorul nestricăciunii, și purtătorul de viață, mormânt al Mântuitorului, care pe pământul cel neroditor al sufletelor noastre udându-l, ne-a învățat pe noi toți a cânta unele ca acestea. Iisuse, cel ce ne-ai poruncit să primim scump sângele tău, învrednicește-ne fără de lipsă a primi acest preacinstit sânge. Iisuse, cel ce trimiți ploaia asupra celor drepți și asupra celor păcătoși, stropește-ne și pe noi cu carul tău, ca să aducem roadă duhovnicească. Iisuse, cel ce nu te-ai scârbit de păcătoasa care ți-a sărutat cu lacrimi de pocăință picioarele tale, dă-ne și nouă a-ți uda picioarele tale cu lacrimi de umilință. Bucură-te, cel ce-ai întărit pe Toma în credința învierii tale, dă-ne și nouă credință nefățarnică. Iisuse, cel ce ai zis, căutați și veți afla, dă-ne și nouă te găsi pe tine. Iisuse, cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Propovăduind cu Duhul neîncetat bucuria învierii tale, celei purtătoare de viață, Iisuse, Dumnezeul nostru, dă să fim și noi păcătoși, părtașii acestei învieri, ca neîncetat să cântăm în Ierusalimul cel de sus. Aliluia!
strălucind la toată lumea cu învierea sa, Domnul Iisus Hristos. Acum toate le-au umplut de lumină și cerul și pământul și cele de dedesubt, ca să prăznuiască toată zidirea învierea lui Hristos, întru care, întăriți fiind, vom cânta unele ca acestea. Iisuse, Cel ce toate le umpli de lumina Ta, luminează și ochii noștri cei întunecați. Iisuse, Cel ce ai împreunat cerul cu pământul, ridică-ne și pe noi de pe pământ la cer. Iisuse, Cel ce te-ai pogorât cu lumina Ta, cea dumnezeiască în cele de dedesubt, pogoară-te și în adâncul inimilor noastre. Iisuse, Cel ce ai scos din temnițele iadului sufletele ce te așteptau, scoate-ne și pe noi, păcătoși, din întunericul mâhnirii, căci viața noastră de ea s-a apropiat. Iisuse, Cel ce tuturor le întinzi prea curatele tale mâini, cuprinde-ne și pe noi ticăloși în brațele tale. Iisuse, Cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Vrând Domnul Hristos ca să descopere oamenilor puterea dumnezeirii sale, s-a acoperit cu pecetea lui Caiafa și, nestricând-o înaintea celor ce-l păzeau, ca un purtător de biruință s-a sculat și ne-a învățat, ai cânta, Aliluia. Minunat și cu neputință este a pricepe cum ieri ne-am îngropat împreună cu Tine, iar azi ne sculăm împreună cu Tine în Duh, dar cu bucurie îți cântăm ție unele ca acestea. Iisuse, Cel ce ai înviat și ai dat în dar tuturor viață, întraripează mintea noastră ca să-ți urmeze ție pururea. Iisuse, Cel ce ai sfințit pământul cu picioarele tale, sfințește și gândurile noastre, cele care se înalță la Tine. Iisuse, Cel ce nu ai oprit a se zugrăvi cinstitul Tău chip, dă-ne și nouă avea pururea în sufletele noastre chipul învierii Tale. Iisuse, Cel ce ai primit cei doi bani ai văduvei, primește și de la noi cântarea aceasta. Iisuse, Cel ce n-ai osândit pe femeia desfrânată, ci prin puterea Ta ai îndreptat-o pe calea cea bună, nu osândi nici buzele noastre cele întinate care Te sărută pe Tine prin cântări de laudă.
Iisuse, Cel ce-ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Străin lucru, că pe Dumnezeu întrupat și înviat din morți, noi astăzi cu cugetul văzându-l, toată grija cea lumească să o lepădăm, și ca pe împăratul tuturor să-l primim și să-i cântăm lui. Aliluia! Totul ai fost iubire, Iisuse, către omul cel căzut, și ai pus la dumnezeiasca strajă pe de Dumnezeu grăitorul Avacum să stea împreună cu noi și să arate pe Îngerul cel purtător de lumină, care a grăit luminat despre învierea ta. Pentru aceasta și noi grăim ție unele ca acestea. Iisuse, Cel ce ai fost păzit de ostași, trimite la straja sufletelor noastre pe Îngerul păzitor, pe care noi îl alungăm cu păcatele noastre, ca să ne păzească și să ne călăuzească spre mântuire pentru învierea ta. Iisuse, Cel ce ai orbit cu dumnezeiasca ta strălucire ochii celor ce te străjuiau, întoarce ochii noștri de la deșertăciune și iluminează spre cunoștința adevărului. Iisuse, Cel ce ai întrebat pe apostolul Petru, mă iubești? Dă-ne și noi să avem chipul dragostei lui de la urmă. Iisuse, Cel ce ai iertat lui Petru apostolul lepădarea de tine, iartă și nouă lepădările noastre, cele din fiecare ceas, de poruncile tale. Iisuse, Cel ce ai dat putere apostolilor tăi a lega și a deslega, desleagă-ne și pe noi de nedreptățile noastre. Iisuse, Cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Toată firea omenească în tine s-a preaslăvit cu învierea ta, Iisuse. Și prin aceasta s-a dăruit nestricăciune trupurilor sfinților, adeverindu-se aceasta prin moaștele sfinților și cântându-ți cu umilință, aliluia. De Dumnezeu grăitori iritori, mânecă cu Duhul întâmpinând ieșirea din mormânt, și în loc de mir cântare ți-aduc ție, ca soarelui dreptății și stăpânului, cu ale căror cântări primește și aceste rugăciuni ale noastre.
Iisuse, Cel ce ai primit mirul cel vărsat pe tine, primește și ale noastre cântări de laudă, de mulțumire și de cerere. Iisuse, soarele dreptății, luminează sufletele noastre cele întunecate. Iisuse, Cel ce pe pescari ai făcut vânător de oameni, atrage și voia noastră ce area spre ascultarea ta. Iisuse, Cel ce pe Saul ai prefăcut în mai marele apostol, înțelepțește-ne și pe noi cei ce rătăcim. Iisuse, pentru rugăciunile acestui apostol și ale tuturor sfinților tăi, fie-ți milă de noi păcătoși. Iisuse, Cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Voind a mântui neamul omenesc, Iisuse, te-ai pogorât pe pământ și însuți Dumnezeu fiind, ai primit neputințele noastre, ca și în ele să se arate puterea ta, care ne-ndeamnă a cânta Aliluia. Cel ce-ai înviat, Iisuse Hristoase, Mântuitorul și Dumnezeul nostru, Tu, Cel ce te-ai pogorât în cele mai de jos ale pământului și ai sfărâmat legăturile cele veșnice în care se țineau legate sufletele, slobozește-ne și pe noi de legăturile păcatului, ca să scântăm ție unele ca acestea. Iisuse, Cel ce-ai încredințat pe iubitul Tău ucenic Maicii Tale, încredințează-ne și pe noi îngrijirii ei celei mântuitoare. Iisuse, Cel ce suferințele Maicii Tale le-ai prefăcut în bucurie, dă-ne și nouă nevrednicilor cu răbdare să purtăm crucea noastră. Iisuse, Cel ce ai dat lumii ocrotitoare pe Maica Ta, dă-ne și nouă păcătoșilor ca să fim sub acoperământul ei. Iisuse, Cel ce nu ai oprit pe pruncea se atinge de Tine, dă-ne și nouă blândețile și curăția inimii pruncilor. Iisuse, Cel ce ai liberat pe desfrânata și ai poruncit de acum să nu mai păcătuiască, dă-ne și nouă ca de acum să nu te mai întristăm. Iisuse, Cel ce ai înviat din morți, înviază și suflete noastre. Cântare de umilință despre învierea Ta, binevoiește ca să-ți aducem ție, Mântuitorul nostru, și prin aceasta să primească sufletele noastre mirul vindecărilor, de nălucirile cele vătămătoare, ca să-ți cântăm ție pururea. Aliluia!
strălucitoare ale darului, și prin aceasta, ca prin oglindă, duhovnicește văzând scularea ta cea aducătoare de viață, ne închinăm cinstitei tale cruci și slăvitei învierii tale, pe care o lăudăm și o slăvim cântând așa. Iisuse, Cel ce ai plecat cerul, primește și rugăciunea noastră ca un îndurător. Iisuse, Cel ce ai adormit cu trupul ca un muritor, omoară poftele noastre cele trupești. Iisuse, Cel ce te-ai dat cu totul pentru mântuirea noastră, dă-ne și nouă cu totul la nepredație. Iisuse, Cel ce te-ai suit la ceruri ca să pregătești locașuri celor care te iubesc pe tine, așează-ne și pe noi în locașurile tale. Iisuse, Cel ce șezi de-a dreapta Tatălui, numără-ne și pe noi cu oile cele de-a dreapta ta. Iisuse, Cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Darul tău dă-ni-l nouă, Iisuse, Cel ce pe toți ne-a iubit, și primește rugăciunea noastră ca o pârgă ce ți-aducem ție. Și depărtează de la sufletele noastre tot gândul viclean, ca fără o sândă să scântăm. Aliluia! Cântând prea slăvită învierea ta, te slăvim pe tine, o Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, și credem că dăruiești tuturor viața veșnică. Pentru aceasta, într-o această numită și sfântă zi, ca frații unul pe altul să ne îmbrățișăm, iar pe cei ce ne urăsc pe noi să iertăm pentru învierea ta. Deci cu o gură și cu o inimă să cântăm unele ca acestea. Iisuse, Cel ce binecuvintezi pe cei ce te binecuvintează pe tine, binecuvintează acum și osteneala noastră cea după putere. Iisuse, Cel ce sfințești pe cei ce nădăjduiesc întru tine, sfințește și doririle și gândurile noastre. Iisuse, Cel ce te-ai făgăduit să fii cu cei credincioși până la sfârșitul veacului, fii neîncetat și cu noi păcătoșii. Iisuse, cuvântul cel adevărat al Tatălui, curăță cuvintele noastre cele nevrednice, ca să te lăudăm pe tine. Iisuse, paștile cele mântuitoare, care duc de la moarte la viață, să lăjluiește-ne locașul tău, luminându-ne haina sufletelor noastre. Iisuse, Cel ce ai înviat din morți,
înviază și sufletele noastre. O, Iisuse Hristoase, Cel ce-ai călcat cu moartea pe moarte, și celor din morminte l-ai dăruit viața, primește ca un miros de bună mireasmă duhovnicească această puțină rugăciune și dăruiește-ne nouă celor ce suntem în mormântul nesimțirii viața veșnică, ca să-ți cântăm ție, Aliluia. Hristoase, Cel ce-ai călcat cu moartea pe moarte și celor din morminte le-ai dăruit viața, primește ca un miros de bună mireasmă duhovnicească această puțină rugăciune și dăruiește-ne nouă celor ce suntem în mormântul nesimțirii viața veșnică, ca să-ți cântăm ție, Aliluia. O, Iisuse Hristoase, Cel ce ai călcat cu moartea pe moarte, și celor din morminte le-ai dăruit viața, primește ca un miros de bună mireasmă duhovnicească această puțină rugăciune și dăruiește-ne nouă celor ce suntem în mormântul nesimțirii viața veșnică, ca să-ți cântăm ție, Aliluia. Îngerii, învierea ta, Hristoase, Mântuitorule, neîncetatul laudă în ceruri și pe noi cei de pe pământ învrednicește-ne cu inimă curată ați cânta ție unele ca acestea. Iisuse, Cel nepătruns, care luminezi pe toți credincioșii, luminează-ne pe noi, cei ce trăim în întunericul necunoștinței. Iisuse, Cel ce-ai înviat din morți și la toate le dai viață, înviază-ne și pe noi, cei omorâți în păcate. Iisuse, Cel ce te-ai înălțat la cer și ai înălțat pe cei ce nădăjduiesc întru tine, înalță-ne și pe noi cei plecați spre pământ. Iisuse, Cel ce șezi de-a dreapta Tatălui și părtași slavei tale, îi faci pe cei ce te iubesc pe tine, nu ne lipsi pe noi de slava ta. Iisuse, Cel ce vei veni să judeci vii și morții, nu ne judeca pe noi după fără de legile noastre, ci miluiește-ne după mare mila ta. Iisuse, Cel ce-ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Apărătorul cel mare și Doamne, biruitorul morții celei veșnice, ca cei ce ne-am izbăvit de omorârea cea duhovnicească
cele de laude aducem ție, noi robii tăi și zidirea ta. Cel ce ai biruința asupra morții, de moartea păcatelor, slobozește-ne pe noi care grăim. Iisuse, Cel ce ai înviat din morți, înviază și sufletele noastre.